Aici mă aflu din parcul din Parc Alexandra, îi zic eu. Parc Alexandra din Ipswich, England. Mă aflu pentru prima dată aici în parcul acesta. Azi dimineața a plouat foarte mult, dar de fapt de obicei de azi noaptea a început să plouă. De azi noaptea a început deja să plouă pe aici. Pe jos e foarte ud. Și acum merg pe aleea aceasta înainte și să văd câte ceva pe aici, pentru că prima dată vin pe aici în parcul din Alexandra, din Ipswich, England. Și frumos se vede terenul ăsta aici așa. Ia să mă duc să încerc să văd acolo ceva ce scrie acolo la panoul ăla. Dacă observați și voi acolo unde arăt eu cu degetul, e un panou alb acolo. Să văd ce scrie acolo. Dar ce să fac? Trebuie să merg pe iarbă până la urmă, că nu. Așa trebuie să ocolesc pe partea cealaltă. Și am să mă duc și dincolo după copacii aia acolo și a marginea aia de copaci. Acolo s-ar putea să fie un pod, după cum se vede, dar nu se observă prin cameră. Și e un lac, dacă nu mă înșel pe acolo. Și dacă a început chiar să picure, afară picură. Ia să văd ce e acolo. Și cât de frumos e aici, zona asta pe aici. Cât de frumos și plăcut. Înseamnă că am trecere pe partea cealaltă încolo, e un rond. Nu prea am voie să filmez locul de joacă pentru copii, pentru că am primit un avertisment din partea companiei Google. Nu am voie. Am primit un avertisment și din partea autorităților locale din Ipswich. Acum 2 săptămâni, când a mai fost un festival la mine de acolo, lângă blocul meu, în port, a fost un festival în stil de bălci. Nu chiar așa, o petrecere pentru mai mulți. Ia să ne apropiem aici, și cu... Aici e o ciușmea, mi se pare. Văd o ciușmea. Se ține minte pe cei care... E o ciușmea? Da. Aici e un remember by this family care au construit acest monument ciușmea. Să vedem pe partea asta la altă. Am ajuns în față. Please, Major, Ipswich Houses. Un fel de casă ceva zice, dar nu prea înțeleg nici o limba engleză. Încerc să mai traduc și eu din câte știu. Așa, Byles, Mariana Byles, born, născut în această localitate, Hill House, 1801, după cum se vede aici. Și să apropii camera mai aproape, să vedeți, uite aici. 1801. E, acum eu pe aici, așa. Încă că am găsit rondul ăsta aici, așa de... Așa ies în partea cealaltă. Am ajuns aici, dar nu știu ce scrie aici. Nu știu dacă observați și voi ceva de aici. Nu știu ce scrie ceva pe limba engleză, dar nu înțeleg nici eu. Dacă voi știți să citiți pe limba engleză, să-mi dați o traducere pe pagina mea de YouTube. În februarie 2016 s-a făcut acest... Nu știu ce e aici. Ce arată? Nu arată nimic aici, după cum se vede. Și o placardă în monumentul comemorarilor
Danca, Bangladesh. Chiar Danca. Eu am urmăritor pe pagina mea de internet. Danca, Bangladesh. Știu. Au pus ei. Ia să mergem acolo și ce frumos se vede. Deci să merg mai ușor pe gazon, jos, că jos e ud, e plouat și pot mă uda pe pantofi, adică pe tenis, pe Adidas, de exemplu. Mergem acum acolo. Scriu un panou aici. Ce frumos se vede asta pe aici. Ce plante, ce fel de denumiri de plante sunt astea, chiar nu știu nici eu. Plantele astea. E un fel de soi de bradă ăsta aici. Eu n-am văzut până acum așa soi de bradă. E fin el. Uite aici e panoul. Arată simbolul de aici. Simbolul acesta de aici îl arată. Exact aici pe panou. Așa că vedeți voi de aproape de aici. Nu știu ce scrie acolo, dar poate voi înțelegeți de acolo ce se vede. Grădina africană, ceva psihologic, plantație, cu sprijinul primăriei, Aquada Welcome. Ceva. Acum mergem în partea cealaltă, dincolo de copacii pe unde am intrat eu în parc. Să vedem ce s-a aflat după copacii pe margine. Se vede și chiar și orașul este și blocurile pe unde locuiesc eu pe acolo. Unde vă arăt eu cu degetul. Acolo jos. Acolo e cartierul meu. Am ajuns aici în locul acesta să vedem ce se petrece pe aici, ce se deschide pe aici. Voi reveni cu un videoclipul următor, acum, după ce închid ăsta primul și voi veni cu camera pe partea cealaltă să filmez. Am ajuns la copaci și aici de zi. Dar să vedem unde duce această cărare. Să văd unde duce asta alei. Că pentru prima dată când vin în parcul acesta, sunt foarte mulți copaci. Bun, pe curând. Revenim cu un videoclip următor, exact după ce vă arăt ceva pe aici, prin parcul Alexandra. Pe curând. Bye! Cheers!